Oameni buni, eu sunt din sat, am sat, ziua de sâmbătă e zi de baie. Și zi de ușiganie. Și normal că de baie, pentru că după ce te ușiți trebuie să speli că este sânge. În fiecare zi de sâmbătă este ușiganie. Dacă într-o zi de sâmbătă nu e ușiganie, înseamnă că ziua așa e joi. Sâmbătă trecut am fost în sat și acolo surprize. Ușiganii ca în vremurile bune. De la șități a început, unul o cerut de la altul o țigară și ăsta i-a zis, dar eu nu fumez. Și ăsta zis, dar și eu te întreba dacă fumez sau ce. Eu ți-am zis, dă o țigară și l-a împins. Mai pe scurt, la care au fost împins, eu venit frațo, când a venit Vichea în bar, par contract McGregor. Cheptul lui a intrat amu, Vichea peste 2 ceasuri. Și Vichea numai a venit și a zis, tu, afară.